O panică ce s-a creat în liceul Alexandru Dimitrie Ghiga. A fost un incendiu de mari proporții care s-a creat un haos foarte mare. Sunt aici alături de domnul XXX sau XXL, cum vreți dumneavoastră. Eu am și pobă, vă rog frumos. Roxic, în drum spre casă, pe la ora, cât de fapt, 11. Nu știu ce căutăm acasă, dar totuși căutăm. Vă sistem. Da, Roxic era de servici. Dacă vreun profesor cumva se uită la filmarea asta, iar are nimic împotrivă cu plecarea, n-are nimic împotriva, nu s-a cumetrit la plecatul ăsta, dar totuși era... Am racolat-o și trebuia, uite umbrele noastre, bă. Am racolat-o și e averi, dar nu pot să dau cu zoom-ul. Nu pot da cu zoom-ul? Merge secundele. S-a făcut un minut, bă. Arde, uite cum arde. Și acum dăm la galop în drum spre casă pe sistem. Să ne filmăm galopul. Poftă bună, băjeții. Așa. Domnul Andrei, ce părere aveți de chestia asta foarte fatală ce s-a întâmplat? Acest incendiu, care a fost de foarte mari proporții. De foarte mari proporții. Dacă nu eram organizați... Uite și pe americanul cu Diana, mă. Ce-i face, mă? Ce-i faci, mă? Păi de ce? Păi de ce să ne ia toți, dragi? La poliție mă duc cu filmarea. Ce mă, violent? Bună ziua, domnul americanu, ce părere aveți de... Îmi luați un interviu? Ce părere aveți de chestia asta foarte controversată ce s-a întâmplat în liceul Alexandru Dimitrie Ghiga? Ce părere aveți, bă? Coaie! Da, uite, bătaie! A venit taxiul! Emiliane, hai coală! Ia taurii și vino cu ea! Vă rog frumos, pot să vă iau un interviu despre faptul care s-a creat s-a petrecut haosul care s-a creat în liceul Alexandru Dimitrie Ghiga. Căutam să facem răcoare cu cutii, să aerisim aerul, Da? era cât mai aglomerat. Vă duceți pe aici sau pe aici? Ne ducem pe aici. Acolo? Da. Elevii au încercat să stingă flăcările cu pipat. Da? La un moment dat, eroul a fost unul care s-a pișat. Hai că am plecat. Foarte bine. Perfect, să capă Târgu Orga. Domnul americanu, ce părere aveți de faptul care s-a creat haosul în liceul Alexandru Dimitrie Ghiga? Acest incendiu este un căcat pișat. Un căcat pișat? Pe sistem sau fără sistem? Bari, dacă nu le-a anunțat că e incendiu, Așa? să vezi și tu că era altfel. Dar ce zice un profesor de la filologie? Stați aici să ia să ia, stați aici să ia să ia. Păi cum dragul să luăm? Păi dacă luam foc la asta de la filologie, să se ardă alea acolo și le ieși, nu? Ce dracu, Păi n-am ce zice ăla. Stați aici fetele să ia să tiră de la ultima clasă la ultimele clase, să ieșiți și voi. Păi asta e haladirea, dracu. Dracu, ce gândire are, mai e și de religios. Aute-mă, casă de gipsy, bă, casă de gipsy, uite. Opa! Ce-i facem? Uite așa ia uite. Capauri? Și banana. Și banana, bă. Așa banana, bă. Bă, ce poftă, bă. Da, merge. Ia și tu de la 25 că Haide, bă, pauză, bă.